Domnilor și doamnelor, Consulatul și Senatul. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, sehr geehrte Damen und Herren, Stimați domnii și doamne și domni, ich möchte Sie im Namen der Ordo-Ecclesias Wiener Europe alle recht herzlich begrüßen. aș dori să vă salut în numele Ordinului Cavalerilor din Ordinul Es freut mich, dass ich so einen schönen Übersetzer gehabt habe. Asta nu pot să traduc. Ich möchte Sie nicht lang natürlich aufhalten, aber ich möchte ganz kurz erzählen von der Ordo-Ecclesias Wiener Europe. N-aș vrea să vă rețin atenția prea mult, dar aș dori să vă spun câteva cuvinte despre Ordinul Cavalerilor Europene. Unsere Ordo-Ecclesias Wiener Europa feiert im Mai der 25-jährige Bestehen von der dritten Periode, weil er wurde erst einmal 1327 gegründet und der Habsburgische St. Georg Orden, welcher wir der Nachfolgeorden sind. Ordinul Cavalerilor Vinului European a sărbătorit anul acesta în mai 25 de ani de la a treia perioadă, prima perioadă fiind în anul 1378 gegründet, a fost înființat. Okay. In diesem Tag, unser 25-jähriges Jubiläum, wurde der Habsburg Karl, er ist ein Nachfolger von Dr. Habsburg Otto, wieder bestätigt, dass wir der original Nachfolger ritterlicher Eidgenossen sind von 1378. În aceste timpuri, Karl Habsburg, care a fost urmașul lui al Ordinului Cavalerilor. Unsere Ritterorden hat in 40 Länder der Welt bereits. Ordinul nostru este înființat în 14 țări ale lumii. Mehr wie 4500 Eidgenossen. 4500 de membri. Und es hat mich natürlich eine ganz große Freude gemacht, dass in Rumänien auch schon, besonders in Pitești, jetzt der zweite Aufnahme getätigen. Și suntem foarte mulțumiți că acest ordin a fost înființat și în România și în Pitești. Der Zentrale von der rumänischen Konsulat befindet sich derzeit in Arad. Centrala Consulatului de București se află în Arad. Und bis zu heutigen Tag haben wir mehr wie 59 ritterliche Eidgenossen. Și până acum avem 95 de noi cavaleri. Ein herzlicher Dank an der Legat von Pitești, von Marius Farmazon, welcher wirklich außerordentliche Arbeit geleistet hat. Și doresc să mulțumim în mod deosebit domnului Marius Farmazon, care a depus multe eforturi pentru acest lucru. Und jetzt in kürzester Zeit die zweite Aufnahmezeremonie getätigt hat. Și în așa de scurt timp să facă o a doua ceremonie. Und wenn man so hinsieht, solche Eidgenossen, welche in Pitești befinden, ich habe keine Probleme und ich meine, das wird so weitergehen und so schön wird aufblühen der Konsulat Pitești. Și până acum sunt foarte mulțumit să observ că nu au fost probleme și sper ca și în continuare să aibă o dezvoltare harmonică. Ich wünsche für den heutigen Tag alles Gute. Doresc pentru ziua de astăzi numai bune. Für die ritterliche Eidgenossen, welche heute aufgenommen werden, der Ritterorden. Și pentru membrii noi. Viel Glück und natürlich viel Arbeit. Și desigur și multă muncă. Wir haben natürlich nicht nur den Sinn, dass wir Leute aufnehmen. Deci scopul nostru nu este numai să adunăm noi membri, sondern je mehr gearbeitet wird, desto mehr kommen zu der Ritterkreis bzw. in der innere Ritter hinein. Și să fie în sufletul lor adevărați cavaleri ai Domnului. Bevor ich meine Rede beende, ich möchte nur ganz kurz bedanken, dass von Pitești auch einige Eidgenossen in Eisenstadt waren, wo wir unsere 25-jährige Bestehen gefeiert haben.
Înainte să încheie discursul, aș dori să mulțumesc membrilor din Pitești care au participat la sărbătorirea celor 25 de ani. Und ich glaube, wir können bestätigen, dass in diesem Festtag mehr wie 2000 Eidgenossen waren in diesem Fest und mit uns diese Bestandjubiläum gefeiert haben. Și ne-a bucurat să avem în mijlocul nostru alături de cei peste 2000 de membri din toată. Ich wünsche noch einmal alles Gute. Vă doresc. Ordo, in der Ordo Ecclesiastis Vini Europa, in honorem Dei, in honorem Vini. O să dau citire candidaților, noilor membri care vor fi trimiși și pe măsură ce își aud numele vor fi în față. Domnul Dănuț Ion Angel. Domnul Mihai Petre Angel. Doamna Manuela Cornelia Farmazon. Domnul Ion Bogdan